Ok. Pe când dacă am o intenție și fotocitesc cu acea intenție, toată informația pe care eu o vreau din cartea aceea se aliniază cu intenția mea. Deci, intenția o fixezi cu fiecare carte în parte sau este o intenție general valabilă? Cu fiecare carte în parte. Sunt două feluri de activare. Vezi tu, în cursul de fotoreading se învață, de fapt cursul de fotoreading reprezintă un sistem care se cheamă sistemul mental integral. În cursul de fotoreading vezi 5 pași: pregătire, previzualizare, fotocitire, post-vizualizare și activare. În pregătire, previzualizare și fotocitire, mintea mea rațională sau conștientă nu participă, nu știu ce naiba se întâmplă. Rațional, habar n-am. În post-vizualizare și în activare încep să devin conștientă de ce se întâmplă și în activare, fără discuție, sunt conștientă de informație. Și pot să o comunic. Și pot să o folosesc. Da? Ok. În momentul în care eu lucrez cu o carte și vreau să scot informația din cartea asta acum, că o am nevoie acum, asta se cheamă activare manuală. Lucrez cu cartea fizic. Da? Și ce scot eu din ea? Ce vreau să scot din ea? Vrei să dau un exemplu? Da. Să presupunem că fotocitesc cartea asta. Care este cartea mea? Sau să iau orice carte, nu contează. Să zicem că este cartea unui iluminat, cartea lui Osho, cartea lui Eckhart Tolle, bla bla bla. Ok. Dacă am cartea aia, de pildă lui Osho, mă întreb înainte să lucrez cu ea, ce vreau de la ea. Tu știi că, Claudia, oamenii nu știu de ce fac ce fac. N-au un scop. Ei au un scop de atât de îngropat încât ei nu știu de ce fac ce fac. Cât le-au și uitat acest. De ce citesc eu cartea asta? Păi să mă distrez, asta puțin. Ok, bine, să te distrezi. Păi, distrează-te. Dar dacă dintr-o carte vrei o informație care să fie benefică pentru tine, trebuie să știi care e. Atunci o primești. Să presupunem că este o carte a lui Eckhart Tolle, da? Ok, whatever. Și mă gândesc înainte, ce vreau de la asta, mă? Aha, trebuie să te uiți unde în viața ta ai o problemă sau o situație pe care vrei să o rezolvi. Și atunci închizi ochii și te gândești, ok, și spui ceva de genul. Fotocitesc această carte care se cheamă, scrisă de, ca să descoper măcar 5 modalități de comunicare cu oamenii din jurul meu, astfel încât să am sentimentul de putere, de libertate, de liberă, completă expresie de sine. Sau poți să spui, vreau să descoper ce anume mă ține pe mine să nu mi-asum responsabilitate, ce anume mă ține pe mine mică în raport cu cineva. De ce vreau să aflu asta? Pentru ca să fiu liberă și puternică să creez posibilități. Orice problemă ai, trebuie să te gândești la ea. În momentul în care tu ai o intenție care se pliază pe persoana ta, ca să facă ție o diferență, atunci crești memorie pe termen lung și ceea ce informația pe care o primești chiar face o diferență pentru că se pliază la ceva real, nu teoretic. Da? Și asta înseamnă că tu fotocitești cu intenție și scoți informația din carte într-o oră. Dar este o altă aplicație a cursului de fotoreading care se cheamă activare spontană. Și asta este demențială. Să presupunem că ești cineva care trebuie să vorbească în public, la conferințe, trebuie să fii un profesor sau ceva. Sau, mă rog, o persoană care vrea să vorbească în public. Și atunci iei niște cărți care se raportează la vorbit în public, pentru că vrei să fii din ce în ce mai bun, să-i transmiți din ce în ce mai bine, nu? Și atunci iei 4 sau 5 cărți de alea și în fiecare zi, pentru 3 luni de zile, le fotocitești în fiecare zi, doar le fotocitești, adică nu faci decât un singur pas, nu toți 5 pași, ok? Faci un singur pas, fotociterea, cu intenția care? Să accesezi cunoașterea cu ușurință, exemplu, să accesezi cunoașterea cu ușurință astfel încât oamenii care mă ascultă pe mine să treacă la un anumit nivel de conștientizare și să beneficieze de pe urma întâlnirilor cu mine. Okay. Sau să am libertate în a exprima cu ușurință tot și să fiu din ce în ce mai creativ și mai liber cu oamenii și să aibă un impact benefic asupra lor. În momentul în care spui chestia asta și fotocitești cărțile așa, ce faci este să te urmărești, să vezi ce se întâmplă. Și asta este extraordinar. Pentru că se întâmplă miracole. Prin activarea spontană.